Cine are cel mai bun gust la băieți? Cine suferă cel mai mult? Toate pozele cu tine am să le rup până mâine. Nu mai pot să le privesc, că de tine mi-amintesc. Cine e cel mai probabil să omoare pe cineva? Care e cea mai fericită? Sunt fericită, iubitul meu m-a părăsit. Care e cea mai nebună? Stai fă nebună, omul vrei, fiind numero 1. Care e prima care să se căsătorească? Aoleu, ce să mă fac, Doamne, eu? Se mărită mona mea. Care se combină cu cei mai mulți băieți? Care e cel mai probabil să aibă copil? Lume minunată în care veți găsi numai copii. Care se îndrăgostește cel mai rapid? Oare știi ce bine să stai lângă mine? Nu mă pot gândi la altceva. Care plânge cel mai mult? Și plouă, plouă, plouă peste inima mea. Care este materialistă? E sofisticată, mă. Tu nu vezi cum se îmbracă, mă. Nu ai bani, zice, lasă-mă. Care e cel mai probabil să fie bogată? Fac sport, bani, dau muie la dușmani. Care e cel mai probabil să se mute în altă țară? Și care e cea mai bârfitoare? Vorbește lumea, vorbesc toți și nu se opresc. Mereu mă bârfesc, ce